România poate să devină numărul 1 în Europa. Important este să înțelegem că resursele țării aparțin poporului român. Asta este tot ce trebuie să facem. Noi nu aveam probleme dacă era o țară săracă. Este o țară foarte bogată. Este o problemă pentru ei. Eu am soluție la asta. Și asigur pe toți că soluțiile există. Important este un lucru, să ne purtăm cu demnitate, să mergem pe verticală, să nu stăm în genunchi și să discutăm de la egal la egal. Asta este ce eu pot să fac și fac sigur.